Shalom și bun venit în Israel! Astăzi suntem în orașul biblic Ashkelon, pe malul Mării Mediterane. Este un oraș superb, însă care a trecut multe războaie și bătălii. Este unul dintre cele 5 orașe ale filistenilor, principale orașe ale filistenilor. Aici a fost descoperit un cimitir unde s-au putut face teste ADN pentru a descoperi misterul. Cine era acest popor și de unde au venit? Sunt Alina Tomer, ghidul tău în Israel, și dacă sunteți gata, hai să începem! Hai să începem descoperirea noastră la cea mai veche parte a orașului, respectiv la partea cananită. Și aveți aici în fața dumneavoastră cea mai veche poartă arcuită din lume, are aproape 4000 de ani. De câte ori în viață poți să spui că poți să treci printr-o asemenea poartă? Haideți să mergem să experimentăm. Vedeți? Avem o dimensiune, o lățime de 2 metri, o înălțime de 4 metri și adâncimea zidului este de 15 metri. Mai avem încă o poartă cananită asemănătoare, care este la Tel Dan și urmează să pun un material aici pe canal cu această poartă, însă aceasta este una sigilată. Inițial se credea că aceea este cea mai veche, dar arheologii au ajuns la concluzia că aceasta este cea mai veche. Ce aveți în partea noastră stângă, acesta este ce s-a mai păstrat din zidul original, restul este refăcut. Și această poartă, cum vă spuneam, de 15 metri, ne permite accesul direct în orașul cananit. Haideți să intrăm! Acum 4000 de ani, cananiții au folosit cele mai bune tehnologii ale vremii pentru a fortifica orașul. Puteți să vedeți aceste cărămizi din lut uscat la soare, care nu numai că aveau zidul de la intrare de 15 metri, aveau și 15 metri înălțime, iar în față era un șanț de aproape 2 km. Puteți să vă închipuiți că în acest oraș trăiau aproape 15.000 de oameni. O adevărată metropolă a acelor vremuri și au folosit această tehnologie și resurse financiare impresionante pentru a apăra și fortifica acest oraș. Haideți să mergem să-l vedem. Intrând în oraș, putem să observăm aici în dreapta dumneavoastră un mozaic superb. Acesta este mult mai târziu decât perioada cananită, dar nu poate decât să ne amintească de numeroasele popoare care au cucerit acest oraș în decursul istoriei. Orașul Ashkelon era atât de puternic încât a stârnit invidia egiptenilor. De unde știm lucrul acesta? Au fost descoperite în săpăturile arheologice tăblițe de lut care, în perioada faraonilor, aveau înscrise blesteme. Acestea erau sparte și apoi îngropate, astfel, prin aceste acțiuni, dorindu-se distrugerea orașului Ashkelon. Săpăturile arheologice au scos la iveală aceste texte de execrație. Numele dușmanilor faraonilor erau scrise pe statuete sau boluri de lut și apoi distruse în ritualuri magice. Aceste acțiuni aveau rolul de a aduce ghinion și de a slăbi puterea inamicilor. Unul dintre orașele vizate era și Ashkelon, numit Ascona. Suntem în afara zidurilor orașului Ashkelon. Și cum puteți să observați, zidurile exterioare sunt înclinate, se numesc glasii, astfel încât cine încerca să cucerească cetatea ar fi alunecat și n-ar fi putut să urce. Însă, în afară de protecția fizică, oamenii căutau și protecția spirituală. Pentru că, deja am aflat, sunt foarte multe blesteme care au fost aruncate asupra orașului Ashkelon. Și dacă vă uitați chiar aici deasupra mea, există o mică ieșitură în zid și deasupra avem o reprezentare a unui vițel. Ce zeu credeți că putea fi acesta?
Evident, este vorba despre Baal, adesea menționat în Biblie. Zeul Baal este unul dintre cei mai importanți zei venerați de canaaniți. Astfel, acest templu era în afara orașului, era cu 6 încăperi, iar într-una dintre încăperi era și un vas de lut în care era un vițel de argint. Închinarea la acest zeu, atât la intrare și atât la ieșire, le asigura protecția tuturor celor care veneau să viziteze orașul și, evident, se închinau acestei zeități. Așa cum deja știm, zeul Baal nu a reușit să salveze sau să protejeze în totalitate orașul, pentru că acesta urmează să fie cucerit și distrus. Prin urmare, hai să descoperim următoarea etapă istorică a orașului Ashkelon. În anul 1468, înaintea erei noastre sau înainte de Hristos, un eveniment important se întâmplă în acest sit arheologic, respectiv egiptenii cuceresc toată regiunea, inclusiv orașul Ashkelon, lăsându-și amprenta asupra acestui loc. Această amprentă rămâne până în zilele noastre și putem observa cu ușurință, aici, în pleiada aceasta de statuete, vedem statuia zeiței Isis din mitologia egipteană. Aceasta este zeița magiei, rămâne întipărit în istoria acestui oraș. Toate cercetările și restaurările arheologice pe care le puteți observa astăzi ne ajută să descoperim tot mai mult istoria acestui oraș biblic. Pentru egipteni, orașul Ashkelon a însemnat un punct strategic, pentru că orașul Ashkelon era pe una dintre vechile căi comerciale, respectiv Via Maris, care lega Egiptul de Mesopotamia. Astfel, egiptenii conduc această zonă aproximativ 350 de ani. Este mai mult sau mai puțin perioada în care poporul lui Israel este ținut captiv și este sclav în Egipt. După această perioadă, orașul este cucerit și egiptenii sunt alungați din această zonă. Cine este această nouă populație care vine și cucerește zona? Sunt filistenii. Haideți să descoperim istoria filistenilor de la Ashkelon. În secolul X înainte de Hristos, un popor care vine pe mare, pe Marea Mediterană, cunoscuți ca oamenii mării sau filistenii, cuceresc partea de sud a Canaanului. Ei cuceresc 5 orașe, care sunt centrele principale ale filistenilor. Ashkelon, orașul biblic unde suntem acum, Ashdod, Gat, Ekron și Gaza. Acest popor devine unul dintre cei mai mari inamici ai poporului lui Israel. De ce? Pentru că este exact după ce poporul lui Israel vine să recucerească, să redobândească țara promisă. Devin inamicii numărul 1 ai poporului lui Israel. Și Biblia ne relatează secole întregi de lupte între aceste două popoare. Iar cele mai cunoscute povești sunt povestea, de exemplu, a lui Samson, care se luptă cu filistenii chiar aici, în Ashkelon. Și de ce să nu vorbim despre povestea de dragoste dintre Samson și Dalila. Dalila, care era o filisteancă. Mai departe, cu toții cunoaștem povestea dintre David și uriașul filistean Goliat. Și apoi mai avem o mențiune în Judecători cu privire la moartea regelui Saul. 2 Samuel 1:20. Nu spuneți lucrul acesta în Gat, nu răspândiți vestea aceasta în olițele Ascalonului, ca să nu se bucure fetele filistenilor, ca să nu se laude fetele celor neteați împrejur. Cu toate acestea, avem o dilemă. Nu știm de unde vin acești filisteni. Biblia ne spune că Domnul i-a scos din Caftor. Amos 9:7.
Nu sunteți voi oare pentru mine ca și copiii etiopienilor, copii ai lui Israel, zice Domnul? N-am scos eu pe Israel din țara Egiptului ca și pe filisteni din Caftor și pe sirieni din Chir? Însă cu exactitate nu știm unde este această locație. Avem doar câteva presupuneri care ne spun că această locație ar fi undeva în Marea Mediterană. O inscripție care ne descrie lupta dintre egipteni și filistieni precizează faptul că aceștia provin de pe o insulă. Leșet sunt menționați pentru prima dată în înregistrările faraonului Ramses al III-lea. Ei sunt numiți împreună cu alte popoare mai puțin cunoscute printre dușmanii veniți din insule care au atacat Egiptul atât pe uscat cât și pe mare. Aceste națiuni sunt colectiv denumite de savanții moderni drept popoarele mării. Așa că avem câteva presupuneri: Creta, Sicilia sau o altă insulă din Marea Mediterană. Secole de-a rândul, cercetătorii și arheologii nu au reușit să găsească locația exactă a acestei insule Caftor din Biblie. Însă avem o surpriză. Haideți cu mine! Suntem în partea de sud a orașului Ashkelon, iar în 2016 în această zonă avem o descoperire extraordinară, respectiv un cimitir. Prima dată au fost descoperite niște case, iar în apropiere de case a fost descoperit acest cimitir unde au fost oseminte întregi. Aceste oseminte au fost preluate și duse la analiza ADN. Știm că tehnologia de astăzi este foarte evoluată și poate să scoată ADN-ul chiar dacă avem o vechime a oaselor de 2000 sau 3000 de ani. Astfel, s-a constatat că această populație este de undeva din Europa, mai precis din partea de sud a Europei, unde avem Grecia de astăzi și For 30 years, we excavated at Ashkelon looking for the ancient Philistines. We found Canaanites, we found early Philistines, we found later Philistines, and now, with the new technology provided by the genetic scientists, we can start to understand the story that these bones tell. The bones of the Canaanites, the bones of the early Philistines, and the bones of the later Philistines. What we found was very exciting. We found that the early Philistines had a genetic component that came from Europe. That's somewhat difficult to understand. We're talking about European genetic signatures from the Stone Age that persisted in European populations, particularly Southern European populations. And so these genetic signatures were sort of an indicator of people from that particular region for a very long time. Chiar din Creta. Deci, iată, putem să spunem cu siguranță că arheologia astăzi confirmă Biblia și această populație vine din Europa. Însă și istoria filistenilor ajunge la un sfârșit. Haideți să vedem care este următoarea etapă în istoria orașului Ashkelon. Dar ce s-a întâmplat cu filistenii? Dispariția și distrugerea lor este profețită în Biblie. Sefania 2 de la 4 la 7. Căci Gaza va fi părăsită, Ascalonul va fi pustiit, poporul din Așdod va fi izgonit ziua în amiaza mare și Ecronul va fi smuls din rădăcini. Vai de locuitorii de pe malurile mării, vai de neamurile cheretiților, așa a vorbit Domnul împotriva ta, Canaane, țara filistenilor. Te voi nimici și nu vei mai avea locuitori. Malurile mării vor ajunge izlazuri de pășunat, locuințe pentru păstori și tarlale de oi. Malurile acestea vor fi pentru rămășițele caselui Iuda. Acolo vor paște, se vor odihni seara în casele Ascalonului, căci Domnul Dumnezeul lor nu-i va uita și va aduce înapoi pe prinșii lor din război. În 732, înainte de Hristos, vine invazia siriană. Invazia siriană care cucerește zona și astfel se încheie perioada de dominație și perioada de libertate a filistenilor. Urmează o perioadă istorică foarte grea pentru ei, însă lovitura finală este dată de către babilonieni,
care în 602 vin și cuceresc zona și îi expulzează literalmente pe filistieni, ducându-i în exil. Spre deosebire de populația israelită, care și ea la rândul ei a fost dusă în Babilonia, ei nu se mai întorc. Astfel se încheie perioada istorică a filistenilor. Dispar ca națiune și nu-i mai găsim nici în istorie și nici în Biblie. A te plimba prin acest oraș biblic înseamnă literalmente redescoperirea acestor istorii din Biblie. Până astăzi păstrăm memoria acestui popor în denumirile locale, pentru că de la filisteni avem denumirea de Palestina. Însă nu faceți confuzii. Acest popor european a dispărut. Palestinienii de astăzi sunt descendenții lui Ismail, un popor arab care Nu are nicio legătură cu filistenii sau Filistia. Denumirea de Palestina o avem din perioada împăratului Adrian, respectiv din secolul II, atunci când el redenumește provincia Iudeea, Siria, Palestina. Denumirea persistă până în secolul IV. Acestea fiind spuse, sper să vă placă videoul și informațiile pe care le-ați primit și nu uitați să distribuiți, să dați un like și să vă abonați la canalul nostru. Vă mulțumesc și vă îmbrățișez până data viitoare. Bye!